Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire în două variante de răspuns. Numărul 1, numărul 2. Pentru varianta numărul 1 avem mesajul impas și culoarea portocaliu, iar pentru varianta numărul 2 avem mesajul mulțumire. O să te rog să alegi intuitiv. Poți alege un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră sau poți alege un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană. Fix cum simți, așa procedezi. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 1. În primul rând, acest mesaj vă transmite faptul că în momentul de față te afli într-un impas. Ai de luat o decizie foarte importantă și momentan nu știi ce să alegi. De asemenea, văd aici un bărbat care nu vrea să te lase să pleci. Este un bărbat foarte sigur pe el, care parcă se pune în fața ta și parcă nu vrea să te lase în urmă. Simt o energie aici foarte puternică pentru următoarele semne zodiacale: Taur, Leu, Scorpion, Vărsător, Capricorn. Dar nu este neapărat nevoie să ai legătură cu aceste zodii. Aici văd foarte clar faptul că în momentul de față există foarte mare atracție între voi. Dacă ai întrebat de o relație, dacă ai întrebat de un loc de muncă, văd aici foarte clar faptul că tu ai o pasiune, tu vrei să faci ceva și momentan ești într-un blocaj. Sfatul aici este să lași lucrurile de la sine. Sfatul este să încerci să acționezi cu sufletul. Hai să vedem ce mesaje are tarotul. Despre ce este vorba. Și văd aici foarte clar faptul că te simți foarte împlinit, foarte împlinită. Văd o persoană care are tot ceea ce îi trebuie. Dacă aștepți niște bani, văd că îi primești. Da? De asemenea, văd că tu ții foarte mult la confortul tău. Da? Ții foarte mult la valoarea ta personală. Și se vede foarte clar aici faptul că dacă ai întrebat de o relație de dragoste, aici se vede clar o împăcare sau faptul că tu sau persoana la care te gândești are de rezolvat niște probleme financiare, are de împărțit niște bani și se află într-un impas în momentul de față. Trebuie să se împartă într-un mod egal între locul de muncă și viața privată. Hai să vedem mai departe. Se mai transmite un mesaj foarte puternic aici și anume că foarte clar văd că dacă ești despărțită de această persoană, te împaci, relația se reia. Dacă te afli într-un impas în relația ta, într-un blocaj, atunci să știi că lucrurile se rezolvă. Această persoană ia o decizie și te ajută să vezi exact cum stau lucrurile. Însă, în cele mai multe cazuri, este vorba de un nou început pe care cineva nu îl vrea, nu îl dorește. Este vorba de un nou început extrem de profund, extrem de puternic. Hai să vedem mai departe.
Și văd aici că ai legătură cu o persoană foarte, foarte sensibilă. Cineva care iubește banii, pe de altă parte. Mai poți avea legătură aici cu zodia Săgetător sau cu zodii de apă, Rac, Scorpion, Pești. Dacă ai legătură cu zona medicală, zona vindecării, tot ce ține de spiritualitate, de trecut, aici văd că, nu știu, îți vin niște bani sau îți intră niște bani, ceva se întâmplă. Văd o întâlnire cu această persoană la care tu te gândești, o întâlnire pe care o ai și în cadrul căreia văd că reușești să stabilizezi ceva, în cadrul căreia văd că tu reușești să învingi o problemă, reușești să te eliberezi dintr-un blocaj, dintr-o situație mai puțin plăcută. Văd aici de asemenea o legătură cu zodia Leu. Dacă ai de negociat ceva în următoarea perioadă, aici lucrurile se rezolvă. Foarte interesant. Simt foarte intens aici că e vorba de două persoane, de două situații total diferite. Două lucruri între care cineva trebuie să se împartă. Fie că e vorba de două persoane, fie că e vorba de două locuri de muncă. Dacă ești într-un conflict, da? Să știi aici că lucrurile se rezolvă. Și iarăși, foarte clar se vede faptul că destinul o să intervină. Și vreau să văd prin ce anume intervine această divinitate. Pentru că se întâmplă niște lucruri, se întorc persoane din trecut, se negociază ceva. Adică lucrurile se schimbă destul de mult. Și vreau să văd despre ce este vorba. Wow! Aici să știți că este vorba de o despărțire pentru unii dintre voi sau este vorba de o ceartă care apare de la o împărțire de bunuri. O ceartă care apare în cadrul unei împăcări. Da? Deci e cu împăcare, dar este și cu ceartă în egală măsură. Pentru că văd aici că aveți parte de o persoană care cântărește lucrurile foarte mult. Poate chiar are și multe femei în jurul său, sau tu ai multe femei în jurul tău, care îți spun tot felul de lucruri. Mai văd aici o legătură cu zodia Balanță și un blocaj în care ori tu te afli, ori această persoană. Cineva se simte blocat, se simte blocată și parcă așteaptă pur și simplu o dezlegare, așteaptă pur și simplu o veste, așteaptă ca cineva să ia o decizie. Urmează o perioadă destul de aglomerată în care ai foarte multe lucruri de făcut. Dacă e vorba de locul de muncă, aici văd că sunt multe evenimente frumoase la care trebuie să participi, da? Pe de o parte. Pe de altă parte, văd aici foarte intens că ești foarte obosit sau foarte obosită. Văd niște bani care îți intră și ceva ce reușești să rezolvi. Însă, aici văd clar faptul că tu iei o decizie foarte importantă pentru familia ta, o decizie foarte importantă pentru un ideal pe care îl ai. Și e vorba de o transformare profundă care apare în viața ta. Dacă ești o persoană singură, să știi că în cadrul unei petreceri, în cadrul unei vacanțe, tu aici cunoști o nouă persoană. Aici ai ocazia să ieși din acest impas, din această problemă în care te afli. Pentru că eu simt aici să-ți transmit faptul că
aceste probleme nu au legătură directă cu tine, ci pur și simplu așa este destinat să se întâmple pentru ca tu să te schimbi, pentru ca tu să-ți dovedești adevărata putere. De asemenea, văd niște probleme care pot apărea în familie, da? Sau în viața ta privată, dar pe care le depășești. Văd o femeie foarte blândă, foarte iubitoare, poate să fie o rudă, care îți oferă o veste bună, care îți este alături. Bun, dragilor, și acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenție. Abonați-vă canalului, apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like dacă v-au plăcut previziunile și vă invit cu drag la următorul număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Să ai o zi sau o seară binecuvântată! Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 2. Aici avem mesajul mulțumire. Văd că ești foarte împlinită, foarte mulțumită cu tine. De asemenea, foarte clar văd aici faptul că te afli într-o perioadă în care ai foarte multă intuiție, o perioadă în care ai prietenii alături. Pur și simplu eman iubire, eman blândețe. Ești o persoană foarte spirituală și foarte intuitivă. Femeile văd că au o părere foarte bună despre tine, de asemenea. Hai să vedem ce mesaje are tarotul și a ieșit deja o carte. Îți faci niște planuri aici pentru un termen mai scurt și văd că te pregătești pentru o călătorie mai scurtă. De asemenea, văd o primă bucurie, văd o primă deblocare pentru tine și asta este foarte interesant. Vreau să vedem mai departe. Pentru unii simt aici să vă transmit faptul că parcă aștepți pe cineva să îți intre în casă, aștepți o persoană să vină către tine și în cadrul acestei întâlniri văd că tu o să începi să vezi viața cu alți ochi, o să începi să vezi lucrurile dintr-o altă perspectivă, mult diferită față de cum a fost până acum. De asemenea, văd aici că lucrurile încep să meargă, da? Lucrurile încep să se miște. În urma acestei călătorii, tu pur și simplu îți schimbi mintea, începi să vezi cu alți ochi persoana de lângă tine. Fie că e vorba de o rudă, fie că este vorba de un prieten sau de persoana iubită. Parcă îți sunt blocate drumurile pe străinătate sau îți sunt blocate drumurile pe distanțe foarte mari. Da? Însă, în egală măsură, văd aici că tu apreciezi fiecare lucru pe care îl ai. Apreciezi fiecare detaliu din viața ta. Să vedem mai departe. Apare un suflet pereche pentru cei singuri în următoarea perioadă. Apare un suflet pereche într-o perioadă de singurătate, într-o perioadă de sacrificiu, într-o perioadă în care tu suferi pentru unii, pentru alții e vorba de o perioadă de pauză, o perioadă în care tu reanalizezi situația, o perioadă în care tu reanalizezi viața. Foarte drăguț se vede aici faptul că dacă te afli într-o relație, văd că ai parte de niște discuții în următoarea perioadă în legătură cu familia sau în legătură cu o casă. Discuți cu persoana dragă ție dacă să te muți împreună sau nu. Pentru că eu văd aici clar o transformare foarte, foarte mare pentru tine, pentru sufletul tău. Hai să vedem despre ce este vorba. Văd o legătură pe care o ai în următoarea perioadă cu un copil sau cu o persoană mai tânără. Și văd un cadou din suflet pe care îl primești. Deci se confirmă ideea aceasta de suflet pereche. O întâlnire foarte frumoasă pe care o ai cu o persoană foarte dragă sufletului tău.
O întâlnire pentru inima ta, mai văd aici. Și o petrecere. Mergi la o petrecere. Dacă te afli într-o relație, văd foarte clar aici că se iau niște decizii. Se iau niște decizii în viața persoanei dragi ție, care ajută relația voastră să crească, să înflorească. De asemenea, văd pe cineva care planifică aici o vacanță sau planifică ceva frumos pentru sufletul tău, pentru a te bucura. Și vreau să văd ce este cu spânzuratul, ce vrea să-ți spună. Wow! A ieșit arcana majoră, soarele, foarte, foarte frumos aici. Foarte frumos. Aici, clar, faptul că tu devii altă persoană în următoarea perioadă. Începi să abordezi lucrurile diferit, mai ales dacă lucrezi pe cont propriu sau dacă ești o persoană care mereu se impune în fața celorlalți. Începi să vezi cu alți ochi un bărbat din viața ta. Și văd aici de asemenea și o schimbare mare într-o relație cu un copil. Dar văd și un succes foarte mare pe care tu îl ai. Văd că în momentul de față ți este foarte greu, parcă totul se mișcă încet. Poate e vorba chiar și de zona aceasta a banilor. Da? Însă tu trebuie să vezi altfel succesul, tu trebuie să vezi altfel viața ta, bucuria ta. Vreau totuși să clarific puțin. Da? Hai să vedem. Momentan, uite, te simți trădat sau trădată pentru că este această așteptare, însă blocajul, da, se elimină tocmai atunci când tu te apuci și vezi lucrurile total diferit. Tocmai atunci când te apuci și dai o șansă și celorlalți. Exact ce spuneam, e vorba de un nou început. De un nou început extrem de frumos, extrem de stabil pentru sufletul tău. Iar dacă e vorba de un loc de muncă, aici să știi că succesul apare. Succesul este deja sunt șanse, însă momentan nu le vezi. În general în viața ta, văd că momentan te simți blocat sau blocată și parcă în următoarea perioadă, să zic o zi, o săptămână, o lună, din momentul în care urmărești acest videoclip, tu aici reușești să găsești soluția. Da, vezi că e o perioadă în care lucrurile vor funcționa mai greu. Și găsești o soluție eliberatoare, pur și simplu, pentru inima ta. Poate prin cineva din familie, văd aici. O persoană foarte entuziasmată, foarte plină de viață, care îți poate oferi această soluție. De asemenea, vezi că pentru cei mai mulți dintre voi, văd aici foarte clar faptul că sunteți foarte prinși, da? Sunteți foarte siguri pe voi și doriți foarte mult să vă oficializați o relație, vreți să creșteți, vreți să străluciți în fața celorlalți. O petrecere în familie, văd aici, pe care o ai în următoarea perioadă și foarte intens se vede faptul că cineva parcă îți susține această nebunie, cineva îți susține această pasiune pe care tu o ai. Și la bază avem tot arcana majoră, soarele, care la fel reprezintă succes, reprezintă reușită. Și uite, e ceva ce o să dureze foarte mult. Dacă e o relație, relația asta durează mult și bine și să știi că se finalizează cu o căsătorie sau cu o mutare împreună. Ideea este că e ceva serios. Hai să vedem și zodiile implicate, că nu am spus nicio zodie până acum. Și avem zodia Pești, Berbec, Leu, Săgetător, Taur, Capricorn, Fecioară, Rac, Scorpion, și Balanță sau Gemeni. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă doresc o zi sau o seară binecuvântată și nu uitați să vă abonați, să apăsați butonul de like.
apăsați și clopoțelul, sunt funcții gratuite pentru toată lumea, iar pentru cei care doriți, vă aștept cu drag să vă și alăturați canalului. De asemenea, vă invit la încă o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Eu vă doresc o zi sau o seară superbă!